plecat cu bucurie, sincer. Pentru că contextul așa a fost că parcă ar fi fost o propunere pentru mine și eu m-am gândit chiar foarte mult. Dacă va fi, am să o accept. Chiar mă gândeam să risc așa ceva. Și atunci cred că veneam aici, în fața dumneavoastră, acum în altă calitate și raportam de ce n-am făcut nimic. Dar îmi pare rău. Sper că totuși echipa de bază, care sunt funcționarii publici, nu partea politică care vine și pleacă, dar funcționarii publici de meserie, vor rămâne acolo și vor putea să ducă reformele mai departe. Mai mult. Ceea ce prevede codul educației acum, pe partea de evaluare, deci atunci când vorbim de evaluarea cadrelor didactice, manageriale, de evaluarea instituției, există o serie de domenii și parametri care se analizează, inclusiv managementul financiar, desigur, inclusiv rezultatele școlare, dar nu numai asta, și participarea comunității, și lucrul cu comunitatea, și aici domnul Cristian nu va vorbi despre, va vorbi despre programul la umanist, programul la exacte, dar nu v-a zis de componenta a treia pe care o au și pe care este extraordinară la Liceu Academiei și care înseamnă implicare în viața comunității. Deci poți să faci ce vrei tu și unde vrei și la organizație neguvernamentală, dar trebuie să faci voluntariat, să te implici și asta este parte din programul școlar. Deci există încă componente care țin. Deci acum se lucrează și eu sper că inspectoratul școlar va putea să definitiveze aceste standarde. Există componente care țin de viața și securitatea copiilor, componente care țin de procesul de predare-învățare, pentru că există instituții în care avem foarte mulți olimpici, avem foarte mulți elevi foarte buni, dar se lucrează anume doar cu acei elevi foarte buni. Și cu alții care ar putea să-și dezvolte competențele, nu se prea lucrează. Deci procesul de învățare, de asemenea, trebuie să fie evaluat. Și o serie de alți parametri care sper eu că în scurt timp vor apărea iarăși prin documente de politici publice, ca dumneavoastră să puteți vedea cum se propune să fie evaluată o instituție și prin consultarea copiilor și a părinților, cum se simte ei acolo.